școala George Coșbuc. Aș vrea să vorbesc puțin pentru că e ziua celor care au participat în proiect. Aș vrea să vă sfați profesori care au participat. Mă simt foarte bine că copiii au adus mesajul școlii, au adus activități din școală, au adus, de fapt, tot ce avem mai bun în școală. Am văzut copii vorbind cu un accent impecabil în engleză. Am văzut copii care cântă foarte bine în engleză. Poate că ar fi fost mai bine pentru noi să înțelegem mesajul la acea piesă. Încă o dată îi felicit. Ce pot să spun? Ar fi multe de spus, orice cuvânt ar fi deprisos. Mă simt foarte bine că reprezint școala George Coșbuc astăzi aici. Felicitări! După care urmează Ziua Europei, o să avem spre sfârșit un spectacol al copiilor la Casa de Cultură, o lună plină, o lună de activități, o lună a copiilor. Copiii trebuie să se simtă bine în școală, nu trebuie doar să participe la Olimpiadă, ei trebuie să aibă și activități care să le placă. Dacă am face fizica, vedeam aici o prezentare a unui material, dacă vom face fizica și vom reprezenta doar schema, numai prin scheme, nu vom înțelege nimic. Într-adevăr, e o disciplină greoaie. Dar dacă o vom face și profesorii o vor face plăcută, va fi o materie îndrăgită. Felicitări, succes!